Doamnelor și domnilor, bună seara și bine v-am găsit la o nouă emisiune Alege Sănătatea. În această seară am doi invitați foarte speciali alături de mine. Mă refer că este domnul dr. Gabriel Mogoș, medic primar, chirurgie generală, șef lucrării UMF Craiova și președinte, mai nou, și președintele Societății Științifice Române de Oxigen Ozonoterapie. Bună seara, domnul doctor, și bine ați revenit în studioul nostru. Pentru invitație. Și îl mai avem invitat pentru prima dată de această dată în studioul nostru pe domnul academician, profesor dr. Dragoș Marinescu, medic primar psihiatrie cu supra-specializare în psihofarmacologie. Bună seara și bine ați venit în studioul nostru, domnul profesor. Mă bucur să fiu alături de dumneavoastră. Mulțumim mult că ne-ați acceptat invitația. O să încep cu tine, domnul doctor Mogoș, pentru că de curând ai fost ales președintele Societății Științifice Române de Oxigen și Ozonoterapie. Sâmbătă în București a fost adunarea generală a Societății Științifice Române de Oxigen Ozonoterapie și, după cum am aflat și noi aici în Oltenia, cu unanimitate de voturi ați fost ales președinte. Ce ne puteți spune? Cum ați reușit? Mai ales că este pentru prima dată când este ales un președinte din Oltenia. Da, mulțumesc mult pentru invitație și pentru întrebare. Cu mare drag. Este o dublă premieră, dacă aș putea să o numesc așa. Pe de-o parte este prima emisiune făcută împreună cu domnul profesor și îi mulțumesc pentru că a acceptat invitația, îi mulțumesc pentru toată implicarea și pentru tot ce face alături de soția dânsului, de doamna doctor și conferențiar Ileana Marinescu, și o premieră absolută faptul că provincia a preluat funcția de președinte a societății. De când este înființată societatea, președintele a fost de la București în persoana domnului dr. Ștefan Tiron, care de altfel, alături de comitetul director și cu colegii din societate, m-au nominalizat, mi-au acordat încrederea și votul pentru a duce mai departe și a dezvolta oxigenozonoterapia, așa cum am făcut-o în premieră în urmă cu 15 ani în Oltenia și în Craiova și am adus în prim plan, spuneam, oxigenozonoterapia. Practic, oltenii și craiovenii au aflat despre această terapie de la mine și, în afară de partea chirurgicală, când ai spus Mogoșmed sau când ai spus doctorul Mogoș, te gândești și la oxigenozonoterapie. Sperăm să mergem pe același trend și să facem lucruri extrem de frumoase, atât pentru activitatea universitară, atât pentru terapia cu ozon, atât pe plan național, cât și pe plan mondial, de ce nu. Până la urmă, pentru mine este o satisfacție extraordinară și sunt onorat și în același timp îmi dau seama că pe umerii mei este o mare responsabilitate. Faptul că toată munca mea, care vă spuneam de 15 ani, a fost încununată până la urmă de un succes remarcabil în premieră. Așa este. Noi vă felicităm și să sperăm că o să ajungeți în continuare, să aveți succes în continuare pe acest plan. Acum o să-l întreb și pe domnul profesor, care ne-a onorat astăzi cu prezența. Domnul profesor, ați fost invitat atât la Congresul Mondial de Oxigen Ozonoterapie, cât și la adunarea generală a Societății Științifice Române de Oxigen Ozonoterapie. Cu ce impresii ați plecat de acolo și care sunt noutățile? În primul rând, vă mulțumesc mult pentru invitație, mulțumesc foarte mult colegului și prietenului meu, domnul profesor Mogoș, pentru posibilitatea de a fi alături de domnia sa în calitate de președinte al Societății Române de Ozono-Oxigenoterapie alături, pentru că, zic eu, am fost alături de la început și la congresul al 7-lea, dacă nu mă știu eu, da? A 7-a ediție. Când poate perspectiva pe care am reușit să o aduc eu în discuție a reprezentat un punct de forță și de sprijin pentru a putea să dominăm, să spunem, zona Olteniei, să domine conferința. De ce? Pentru că eu am pus
degetul pe rană, să zic. Nu este important ceea ce se implementează la ora actuală cu asiduitate în strategiile terapeutice ale oricărei patologii, tratamentul, ci m-am dus în teritoriul celălalt, adică de prevenție. Adică pot să fie prevenite afecțiuni și aici mă gândeam la afecțiunile noastre psihiatrice, mă gândeam la demența Alzheimer, mă gândeam la boala Parkinson, care are și o componentă psihiatrică importantă, dar cel mai mult m-am gândit la depresii. Depresia la ora actuală poate fi considerată boala secolului. Stresul social, conjunctura socială, stresul economic, bombardamentul informațional, condițiile, mă rog, le intuiți foarte simplu, provoacă o alarmă a organismului care începe să se apere. Cum se apără organismul în general? Se apără printr-o hiperactivare a tuturor mecanismelor care ar putea să creeze să combată o stare de asemenea condiție patogenică. Și acest lucru se realizează printr-o hiperactivare a unui sistem neuroendocrin care se numește axa hipofizo-hipotalamo-cortico-suprarenalian, care eliberează foarte mult cortizol endogen. Da? Bun. Ne întrebăm de ce se îngrașe copiii, de ce se îngrașe în general lumea, de ce obezitatea a devenit o problemă. Da. Pentru că stresul social și condițiile sociale, activând axa respectivă, fac această eliberare de cortizon să fie echivalentă cu doza de 30 de mg de prednizon pe zi pe care a luat un pacient. Iar efectul secundar al cortizonoterapiei, reprezentată prin obezitate, hipertensiune arterială, diabet zaharat, accidente vasculare cerebrale, boli ischemice și așa mai departe, sunt consecința acestei hiperactivări. Deci, cum dăm înapoi omului sănătatea în condiție de a nu fi încă bolnav? Da. Deci, reducem stresul pe de-o parte, și asta poate să fie o preocupare medico-socială, să zic eu, și medicală și social, dar important este să depistăm la fiecare solicitare a unui pacient factorii de risc pentru a dezvolta o anumită patologie care să-i pună în pericol viața. De exemplu, depresia face un lucru pe lângă această activare, mai face ceva. Mobilizează sistemele celulare globale ale organismului la o hiperactivitate. Ca să aibă această hiperactivitate, trebuie să aibă o cantitate eliberată, o cantitate masivă de oxigen și creează un stres oxidativ care devine defavorabil. Defavorabil construcției organismului și mai ales alterează o industrie, să zicem noi, de apărare care este reprezentată de o structură celulară care se numește mitocondrii. Disfuncția mitocondrială stă la baza oricărei, să spunem noi, supra-solicitări emoționale pe care o are un individ. Și atunci răspunsul care va fi? Călcâiul lui Ahile pe care îl avem fiecare pe un anumit sistem începe să reacționeze în cascadă cu mecanisme din acestea de tip celular și simptomele sunt somatice. Francezii vorbeau încă din 1950-60 de la depresion masquée, care era depresia mascată de simptomele somatice. Adică la un moment dat poți să acuzi o durere articulară. O durere articulară care nu citează la nimic. Când te duci la un medic de familie sau la un specialist în reumatologie, vede local, vede toată condiția, faci tratamentul și rezultatele nu se obțin. În momentul în care îmbunătățești, pe lângă că anumite medicamente au și efecte adverse care pot să fie contraindicate condiții patologice a pacientului, fie contraindicate anumitor factori de risc pe care are pentru a folosi. De exemplu, antiinflamatoarele în general se asociază cu riscul hemoragic gastric, adică dacă ai avut un ulcer sau ceva, poți să ai o complicație din asta. Și atunci, cum tratăm noi ca să nu trecem prin acest impact, adică să spunem noi de tip simptomatic? Tratamentul simptomatic, deci urmărește o țintă, un simptom, să rezolve un simptom, durere, dar nu reușește să reasambleze întreg organismul, adică întreaga structură celulară care luptă, da, într-o echipă competitivă. E ca la un sport, la fotbal, ca toată lumea din Oltenia să pricepe la fotbal, da, este exact imposibilitatea de a avea 11 jucători foarte buni și să-i pun în condiție să
fi o echipă competitivă. Toți joacă după capul lor, ca să zic așa. Da? Tocmai acest lucru, redând funcția mitocondrială, adică aducând-o la bază, reușești să reechilibrezi. Și asta a fost ideea, pentru că ozonul în special, în doze specifice care le știu ei, combate stresul acela oxidativ și reașează mitocondria în poziția ei. Și surprinzător, cum știm de la pacienții noștri și cu probabil și dumneavoastră știți de la pacienți, după ozonoterapie apare minunea. M-a lăsat durerea, nu mai am anumite simptome, da? Inclusiv simptomele noastre psihiatrice, adică se îmbunătățesc, de vorbesc de tulburarea depresivă, de bolile de tip neurodegenerativ și așa mai departe. Putem deci, spune ca o concluzie că se poate folosi ozonul și în psihiatrie? Eu sper și am toată convingerea că vom obține datele. Suntem angrenați, echipa pe care o pomenea și profesorul Mogoș, adică împreună cu Gabriel, cu Ileana, cu profesorul Mogoanță, de UMH-ul Craiova are o posibilitate de cercetare foarte amplă pe model animal. Și noi ne propunem să avem în următorii 2-3 ani două proiecte majore care să poată demonstra fidel eficacitatea pe model animal pentru a putea să promovăm toate aceste direcții în psihiatrie și să obținem o prevenție a bolilor neurodegenerative. Înainte să ne spuneți, domnul doctor, care sunt obiectivele în mandatul dumneavoastră, vă rog să ne spuneți cum a fost cea de-a 7-a ediție a Congresului Mondial de Oxigen-Ozonoterapie. A fost un congres pentru care foarte mulți colegi de-ai mei din societate, alături de mine, am muncit ca să organizăm acest congres, de altfel în premieră. Un congres mondial ești obligat să-l organizezi atunci când deții conducerea forului mondial, World Federation. Am avut onoarea la ultimul congres mondial în China România, în persoana domnului dr. Ștefan Tiron, vă spuneam, să convingă și să fim aleși să conducem forul mondial pentru 2 ani. Pentru că a venit pandemia, România a condus nu 2 ani, ci 4 ani, pentru că după 2 ani noi trebuia să organizăm acest congres de care spuneați, dar condițiile nu ne-au permis și atunci, după 4 ani, practic, noi eram obligați și să predăm mai departe președinția World Federation și să organizăm acest congres, care a fost o foarte mare provocare pentru noi, pentru că trebuia să demonstrăm încă o dată că am meritat acest lucru și că toată această perioadă de 4 ani am fructificat-o. Asta a ridicat foarte mult pretențiile pe care străinătatea și cadrele medicale de acolo, profesorii de acolo le aveau către românii care practică oxigenozonoterapia și atunci nivelul trebuia să fie pe măsură și atunci a fost extrem de solicitant, de stresant, dar, cum spunea și domnul profesor, care a surprins într-un mod extrem de plăcut și prin lucrarea și prin ideile cu care dânsul a venit, echipa pe care noi am făcut-o, lucrarea pe care lucrările pe care românii le-au prezentat în cadrul congresului au lăsat o impresie extrem de pozitivă. Semnalele date de fiecare membru prezent în țara lui au fost pe măsură și satisfacția a fost foarte mare pentru noi. Au fost 27 de țări participante. Din păcate, înainte ca noi să organizăm, adică în mai să începem congresul, a început războiul din Ucraina și foarte mulți colegi din America Latină, de exemplu, din China și alte țări, fie că restricțiile impuneau și nu au putut efectiv să vină, fie unii puteau să vină, dar efectiv frica, panica, adică am avut profesori care vreau să vină însoțiți de soții sau li s-a interzis să vină de frica războiului, pentru că au zis dacă, Doamne ferește, izbucnește ceva
suntem foarte aproape de zona de război, nu frica efectiv i-a împiedicat să fie prezenți, pentru că poate atunci impactul ar fi fost și mai mare, dar eu zic că a fost un congres extraordinar, a fost un congres care în primul și în primul rând ne-a dat o foarte mare încredere în noi, am ieșit de acolo cu fruntea sus, încurajați ca pe viitor să dezvoltăm proiecte mult mai importante, conferințe și de ce nu alt congres mondial, plus fiind văzuți într-un anume fel, deschiderea celor din străinătate către noi, către societate, este cu totul altfel, te privesc altfel, impui respect și trebuie să menținem tot timpul cât mai sus nivelul. Faceți o treabă foarte bună pe o specialitate destul de nouă, zic eu, și este bine și este un lucru foarte bun și acest congres pe care l-ați organizat. Am văzut că ați și lucrat, ați scris mai multe cărți împreună cu alți colegi de dumneavoastră. Asta iar a fost un lucru extrem de lăudat, pentru că literatura de specialitate în ceea ce privește oxigenozonoterapia în România este extrem de redusă și aici mă refer la cărțile pe care noi le-am scris. Faptul că am organizat acest congres și am reușit ca în timpul congresului să putem să venim cu două noutăți, și anume două cărți care cuprind și rolul oxigenozonului în terapiile respective, a fost formidabil. Cu atât mai mult faptul că la ambele cărți am făcut parte din autorii acestor cărți de excepție, care de altfel au fost solicitate atât de colegii din țară cât și din străinătate. O carte alături de domnul profesor și de soția dânsului, doamna conferențiar Ileana Marinescu, dar și alți colegi, o să las pe domnul profesor să ne spună, care au participat la redactarea acestei cărți din țară, și o carte cu colega mea, doamna doctor Dragomir de la Galați, unde am reușit să scoatem o carte în ceea ce privește tratamentul sau pașii pe care îi facem, și cuvântul pași poate să fie privit din mai multe unghiuri, pe care îi facem în tratamentul cu oxigenozon a piciorului diabetic. Iar aici a fost un merit mare pe care Craiova l-a avut, domnul profesor l-a avut, toată echipa pe care eu am avut-o în spate și domnul profesor o are și ne coordonează, dânsul fiind cu o vastă experiență și fiind o personalitate marcantă atât la nivel național cât și mondial. Acest lucru a fost un mare plus și cred că a cântărit de-a lungul timpului, alături de activitatea mea, încă o dată asupra deciziei de a fi eu creditat mai departe ca președinte al societății române. Domnul profesor Marinescu, spuneți-ne despre cartea pe care ați lansat-o împreună cu soția dumneavoastră și domnul doctor Gabriel Mogoș. Da, câte și ceva. cu încă un bun coleg de-al nostru, adică conferențiar de farmacologie, de data asta de farmacologie clinică, e vorba de domnul Puiu Olivian Stovicek. Cartea a vrut să fie un fel de reașezare a unor principii vechi care se ruginiseră pe românește. În domeniul nostru, de exemplu, foarte multe lucruri au fost realizate de-a lungul ultimelor 20 de ani, atunci când la Craiova s-a înființat și ulterior toată conducerea societății de psihiatrie biologică și psihofarmacologie, împreună cu legătatul coleg al nostru, domnul profesor Tudor Cristoiu. Adică am remodelat psihiatria pe modelul medical al bolii. Deci psihiatria a devenit, să spunem noi, o știință medicală în care trebuia să te adresezi unui model patologic, un model patogenic, cel care generează boală. Din punctul de vedere am avut câteva contribuții noi care au fost apreciate
și pe plan internațional, iar regretatul domnul profesor Distoiu a fost vicepreședintele Societății Mondiale de Psihiatrie Biologică, deci până acolo a ajuns informația, să spunem, craiovean. Aceste principii au plecat de la teoria constantelor de neurotransmisie, care afirmă faptul că în creierul uman există o tendință de a se reechilibra orice deficiență de neurotransmițători prin activarea altor neurotransmițători. Al doilea lucru a fost legat de importanța susținerii suportului metabolic. Deci neuronul funcțional nu este dependent numai de structura sa proprie, ci de calitatea suportului metabolic și implicita suportului de oxigen. Deci dacă ții un copil, să spunem noi, în hipoxie, la naștere, hipoxia de la naștere cunoscută, generează celebra encefalopatie hipoxică hiperglutamatergică, în care de fapt se declanșează o serie întreagă de agresiuni asupra creierului noului născut, care pot să fie generatoare de boli psihice chiar la vârstă foarte înaintată, adică să fie generatoarea unei patologii de tip neurodegenerativ. La fel, o hipoglicemie este mult mai periculoasă decât o hiperglicemie, iar creierul care este supus unei hipoglicemii, din cauza asta îmi permis să trag un semnal de alarmă, curele de slăbire făcute intempestiv, care favorizează crizele de hipoglicemie, pot pune în pericol, adică integritatea funcțională armonică a structurilor cerebrale. Oxigenul este extrem de important și am văzut acum ce se întâmplă în long COVID, după ceea ce au trecut prin experiența cei care au trecut prin insuficiența respiratorie acută a COVID-ului, au încă sechele importante din punct de vedere somatic, dar eu să mă refer numai la cele cerebrale. Noi suntem alarmați, ca să spunem așa, pentru că structurile de care depinde în special cogniția, prelucrarea informațiilor cognitive, o structură care se numește hipocamp, este afectată, atrofii hipocampice. De asemenea, există o atrofie a nucleilor bazali. Nucleii ăștia bazali sunt cei care coordonează mișcările și atunci există riscul să apară mult mai frecvent deteriorarea cognitivă de tip Alzheimer și deteriorarea motorie cognitivă de tip Parkinson. Tocmai în fața acestor lucruri ne-am gândit că suportul, posibilitatea de a da un alt suport, să-i refaci eficacitatea sanguină, adică sângele să transporte un oxigen prelucrat care este ozonul și care să asigure o reîncărcare funcțională energetică a fiecărei structuri neuronale în parte. Deci sperăm și avem date preliminare care ne fac să fim optimiști, să reușim veritabile strategii de prevenție în anumite condiții. Vă spuneam despre depresie. Depresia la vârstă tânără, la ora actuală, este foarte, foarte frecventă. Stresul alarmant, mai ales la tinerii, care sunt investitori, care încearcă să-și facă o afacere, care lucrează, care sunt veritabil stresați, a scăzut foarte mult vârsta la care se declanșează infarctul de miocard. Infarctul de miocard este consecința nu numai a stresului, ci este consecința tocmai acestui deficit de suport valid de tip metabolic sau de oxigenare de bună calitate. Oxigenoterapia are rezultatele bune în condițiile în care este mânuită bine și este este folosită corect, dar ozonoterapia este mult mai flexibilă din punctul meu de vedere. Din cauza asta, ea, în multe articole din străinătate, a început să fie numită ozonul este un nou medicament.
Adică, cuplând cu specializarea mea secundară de psihofarmacolog, îmi dau seama că sunt în fața, sau mi-am dat seama și am intrat în acest foarte frumoasă combinație de posibilități multiple pentru cercetare, de a folosi un medicament nou în ceea ce înseamnă prevenția, care ar putea să fie chiar spectaculoasă. Adică să putem să păstrăm o calitate a circulației cerebrale, circulației coronariene, circulației renale de bună calitate la categorii de pacienți care ar putea să aibă aceste sisteme circulatorii microregionale să fie compromise. Domnul doctor, ce ne puteți spune despre ozonoterapia în tratamentul piciorului diabetic? Mai ales că știm că ați și scris această carte. Da, asta o să fie o dovadă deja preemptorie pentru capacitatea de refacere a unor structuri vasculare. Da, până la urmă vine să exemplifice ce ne-a spus la nivel de celulă, de neuron, domnul profesor, faptul că pe lângă că diabetul este o boală extrem de importantă, din fericire netransmisibilă, care afectează din ce în ce mai mulți pacienți la nivel mondial și previziunile sunt sumbre peste aproximativ sau nu mai departe de 20-25 de ani ca număr de oameni care vor fi afectați. Și aici vreau să-i punctez lui Gabi faptul că acest fenomen este datorat creșterii intempestive a condițiilor de stres și a depresie. Activarea cortizonului. Deci activarea cortizonului endogen generează diabetul. Diabetul crescând foarte mult, se ajung la complicații. Pe mine ce mă interesează și privesc și din perspectiva chirurgului este că foarte mulți pacienți ajung la amputații. Ba mai mult, poate în România sunt peste 60 de pacienți care sunt amputați zilnic, ceea ce este o cifră înfiorătoare. Dintre acești pacienți, jumătate sunt pacienți care suferă de diabet zaharat. Ajung în această stare și datorită faptului că poate 80% din cei care sunt amputați și au diabet zaharat prezintă tot felul de leziuni sau ulcerații la nivelul membrelor inferioare și știm foarte bine că diabetul este o boală extrem de perversă, aș putea să o numesc, pentru că ne afectează în primul rând microcirculația. Asta înseamnă că mare parte din sensibilitatea dureroasă dispare sau chiar dispare de tot și faptul că inclusiv neuropatia diabetică ne afectează și ochiul. Și ținând cont de aceste două privințe, ajungem de multe ori ca atunci când am depistat diabetul deja să avem complicații. Ajungem ca acele ulcerații să fie din ce în ce mai mari sau să ajungă într-o stare de infecție importantă, lucru care face din ce în ce mai dificil tratamentul și să putem să salvăm membrul respectiv sau degetul respectiv, depinde de zona care este afectată. Pornind de la acest lucru și având șansa, să zic așa, să folosesc în chirurgie ozonul, am văzut că chiar și în niște faze avansate, când de multe ori poate pacienții sunt propuși pentru amputație, dacă încerci și ești perseverent și asiguri o toaletă corectă a plăgii respective, tratamentul cu ozon atât local cât și sistemic, cât și creme, adică deja putem să facem o emisiune întreagă pe tipul de administrare al ozonului, care sunt metodele și exemple concrete în piciorul diabetic, putem să facem acest lucru. Reducem foarte mult sau limităm foarte mult aceste amputații, lucru care nu este deloc de neglijat. Cartea este o carte foarte bine structurată, care vine cu foarte multe prezentări de caz, atât de la Craiova cât și în colegilor din țară, dar mai ales la Galați, vă spuneam, cartea scrisă împreună cu colega mea, doamna doctor Dragomir.
Și ce este cel mai important, că după lansarea acestor cărți în cadrul Congresului Mondial, dorim eventual spre sfârșitul lui noiembrie să facem, de ce nu, o lansare importantă de carte la Craiova, unde vom invita și colegii din țară, vom invita și pe doamna doctor Dragomir și cartea scrisă împreună cu domnul profesor, soția dânsului, ca să aducem în prim planul craiovenilor, să aducem în prim planul, să zic așa, vieții științifice din Craiova, aceste cărți care eu zic că o să trezească interesul și de ce nu să deschidem așa un apetit și pentru noi cărți și pentru noi colaborări pe care să-l facem. Domnul doctor, care sunt obiectivele în mandatul pe care tocmai l-ați preluat de președinte al Societății Științifice Române? Obiectivele sunt multe, nici nu știu cu care să încep. Ce este esențial și pe primul loc, și sunt așa puțin extrem de optimist și de încântat, pentru că tocmai vin acum de la o întâlnire cu conducerea Universității de Medicină și Farmacie din Craiova, unde vă spuneam că în prim plan este atestatul de ozon pe care noi îl dorim să-l facem. Până acum se făcea un curs post-universitar, datorită schimbării legislației acest curs nu se mai poate face. Foarte mulți colegi medici din țară care doresc să practice ozonoterapia sunt în stand-by de aproximativ 2 ani, dar pentru asta noi trebuie să parcurgem o birocrație și o legislație destul de stufoasă pentru a îndeplini acest vis până la urmă și acest target pe care eu îl am în primul rând de a realiza și, de ce nu, la Craiova, sub cupola Universității de Medicină și Farmacie, acest atestat. Atestat unde vom chema și colegi și profesori din străinătate, din Europa și nu numai, unde vom angrena persoane importante în proiectele noastre, să reușim să realizăm granturi în acest sens, iar alte priorități pe care le văd este să dezvoltăm societatea, adică să atragem noi membri și automat, odată cu acest atestat, vor veni noi medici care vor face acest curs și automat vor fi înscriși în societate. Vom putea să ridicăm foarte mult nivelul științific prin lucrările pe care și prin congresele pe care le vom face la nivel național și nu numai. Este esențial să rămânem uniți, adică să putem să avem o societate puternică care nu se divizează și să mergem pe acest trend, să continuăm cu articole și cu cărți în care să includem oxigenozonoterapia și rolul oxigenozonului în diferite patologii, cum încerc și astăzi. Și un alt plan al meu pe care l-am dezvoltat încă de când eram vicepreședinte este să arătăm atât pacienților cât și colegilor că ozonul este practicat doar de medici, că ozonul nu este un panaceu, adică nu trebuie să-l privim ca un tratament care înlocuiește tratamentele clasice și rezolvă totul. Nu. Trebuie să privim ozonul cum l-am privit și eu în meseria mea, cum îl privește și domnul profesor în meseria dânsului, ca un adjuvant foarte puternic, ca un medicament. Până la urmă, oxigenul este un medicament și poate vă întrebați și mulți se întreabă, bun, dar de ce nu folosim doar oxigen? De unde termenul ăsta de oxigen-ozon? De ce nu folosiți decât oxigenul? Pentru că s-a dovedit faptul că un amestec, până la urmă, când spunem oxigen-ozon, ce predomină? Oxigenul. Rolul ozonului, care este foarte mic procentual în această combinație oxigen-ozon, adică avem 95% oxigen, avem 5% ozon, este să flexibilizeze foarte mult molecula de oxigen. Oxigenul ajunge
în locuri, la nivel celular, la nivel tisular, unde singur nu poate să ajungă. Acesta este marele secret al oxigeno-ozonoterapiei și din acest motiv nu folosim doar termenul de oxigen. Din acest motiv încercăm să vedem că o combinație de oxigen-ozon produce niște modificări benefice pentru organism. Fluidizează foarte mult sângele, ajunge mult mai bine la nivel celular și la nivel tisular, unde vă spuneam că singur nu poate să facă acest lucru. Produce vasodilatație prin stimularea unor compuși, gen prostaciclină și alte beneficii pe care le are în această combinație. Și vă spuneam că prioritar este să venim atât în conferințe, dar și în emisiuni, de fiecare dată cu câte un coleg de altă specialitate, unde atât din experiența mea, cât și din experiența comună, pentru că făcând într-o clinică privată, că din păcate la ora actuală doar privat putem să aplicăm ozonul, am avut marea șansă să colaborez cu colegi de alte specialități și atunci am văzut ce înseamnă oxigen-ozonul în ortopedie, în neurologie, în psihiatrie, în ginecologie și de ce nu să trezim interesul atât al colegilor medici și să se înscrie și să vină și să aprofundeze. Practic, atât doresc să aibă puțină răbdare, să vină eventual la un curs sau să vadă din cazuistica noastră și să înțeleagă că fiecare în profesia lui poate să aibă un ajutor de nădejde și un adjuvant în acest amestec oxigen-ozon. V-am spus doar câteva, bineînțeles, obiectivele și sunt convins că pe parcurs ideile care o să vină, nu numai de la mine, de la colegii mei, de la poate persoane care acum nici măcar nu sunt angrenați în societate, dar cu siguranță vom interacționa, se vor lărgi. Și atunci v-am spus acum principalele, cele mai stringente obiective pe care le am, dar în cei 3 ani de mandat eu sper ca lucrurile să fie mult mai complexe, dar în centru sau nucleu să fie dat de acest atestat pe care noi să reușim să-l facem la Craiova. Dacă tot ați deschis subiectul, aș vrea să vă întreb dacă pacienții sunt mult mai interesați de ozonoterapie și, bineînțeles, și medicii. Cum văd toată această... Eu aș spune altceva. Poziția mea, parte din formarea mea, li se datorează în totalitate pacienților. Eu nu ajungeam niciodată aici dacă nu existau pacienții. Și nu atât pacienții, rezultatele pe care eu de-a lungul timpului le-am avut asupra pacienților. Și cred că asta este important în orice meserie am avea, dar m-am ajutat foarte mult de ozon. Am pornit prin a face ozon și am ajutat în chirurgie, adică am văzut că stresul pe care pacientul în preoperator îl are este mult scăzut dacă administrăm sistemic ozon. Am văzut că o plagă infectată pot să o tratez și să o vindec mult mai repede cu ozon. Am văzut că poate un hematom, de exemplu, care altădată nu aveam decât o șansă să-l evacuez și să-l drenez, acum l-am rezolvat 100% cu ozon. Și recuperarea postoperatorie și șocul anestezico-chirurgical este mult diminuat dacă pacientului îi fac înainte ozon și în postoperator la fel. Și exemplele pot continua. Asta am dovedit până la urmă și pacienților și pacientul a fost poate cel mai important vehicol pentru mine și pentru tot ce înseamnă și ce a însemnat oxigen-ozonoterapia în România, pentru că poate mulți colegi și pe bună dreptate, noi nefăcând în facultate, neavând foarte multe noțiuni despre această oxigen-ozonoterapie, ba mai mult, este frapant la început pentru pacient când, nefiind o terapie clasică, apari cu o seringă mare, cu un ac mic,
ce e adevărat, așa, cât mai goală. El o vede goală. Și spune, păi, vin și îmi relatează fie alți pacienți trimiși sau după un număr de ședințe unde mie îmi place foarte mult să comunic cu pacienții și, domnul doctor, vă spun cinstit, când ați apărut prima oară cu seringa aia goală, nu mi-ați dat nicio încredere așa, am văzut că este o seringă goală, mă întrebam ce îmi faceți. Și după ce am avut prima experiență de genul ăsta, aveam și un prieten care tot timpul de câte ori mă întâlneam mă întreba, doctore, mai faci injecții cu aer? Ceea ce, punându-mă în locul pacientului, mi-am dat seama că da, noi eram învățați să luăm siropele, pastiluțe, ne operăm, nu ne operăm și cam asta înseamnă medicină clasică. Când apari cu o seringă goală, cum spune pacientul, și ai pretenția că îl faci bine, la început este foarte frapant, așa, și de necrezut ca și terapie, și de atunci le dau tot timpul, pentru că oxigenul, ozonul este incolor, dar are un miros specific și mai ales ozonul. Și atunci, de fiecare dată, după ce le fac terapia, bine, le explic, le spun ce urmează să le fac și în ce constă fiecare metodă, dar le dau să miroase. Și atunci văd că este acel miros plăcut de proaspăt, de rufe curate, care îl simțim la mare altitudini la munte. Și ca să răspund la întrebare sau ca să închei, într-adevăr, dacă numărul pacienților a crescut și este într-o continuă creștere și numărul, spre satisfacția mea, a colegilor, asistenți, medici care vin tot datorită pacienților care nu au făcut parte din sistemul sanitar, vin să se trateze cu diverse probleme, fie de coloană, fie chirurgicale, tocmai pentru că li s-a trezit curiozitatea de către un pacient poate comun și care s-au dus și le-au explicat. Uite, am făcut, sau la un moment dat n-am mai răspuns la terapia clasică și am auzit și de treaba asta și m-am dus și într-adevăr mă simt bine. Sau membrii ai familiei care se aduc unii pe ceilalți sau vecini, sau mai ales cum este la țară, când toată lumea se cunoaște cu toată lumea și vezi un pacient în vârstă, vezi care nu mai ieșea la poartă, care nu mai putea să muncească. Aveam un pacient și nu o să-l uit niciodată, cred că a venit jumătate din sat, după ce oamenii de unde umbla în baston și de-abia se mai mișca și nu mai ieșea din casă, după terapia cu ozon, omul s-a simțit extraordinar și începuse cu betoniera să-și toarne nu știu ce pe la poartă, să-și facă nu știu ce stâlpi. Și au zis, Doamne, dar ce s-a întâmplat? Cum? Că erai căzut. Păi m-am dus eu la Craiova la un doctor și luau trenul și veneau cu mic, cu mare și bătrânele să facă ozon. Mă duc la doctorul unde ne-au spus că s-a rezolvat treaba și să ne facă bine. Deci, clar, adresabilitatea a crescut și sunt convins că va crește de la an la an, cu atât mai mult atunci când colaborăm și putem să o aplicăm în cât mai multe specialități ca adjuvant. Încă o dată, nu se înțelege deci că pledăm vreodată să înlocuim medicina clasică, să înlocuim medicina alopată doar cu oxigen ozon. Nu, și în ortopedie, vă spuneam, și în oncologie și în neurologie. Chiar am avut cu doamna conferențiar Tudorică o emisiune legată de accidentul vascular cerebral, să ajutăm acest lucru și să ajutăm pacientul. E o șansă în plus pe care noi o oferim pacienților. Trebuie să luăm o mică pauză de publicitate și vom reveni imediat cu informații la fel de interesante. Doamnelor și domnilor, am revenit în studioul nostru. Vă reamintesc că i-am aici invitați lângă mine pe domnul doctor Gabriel Mogoș, medic primar chirurgie generală, șef lucrării UMF Craiova și președintele Societății Științifice Române de Oxigen-Ozonoterapie, și pe domnul academician profesor dr. Dragoș Marinescu, medic primar psihiatrie cu supraspecializare în psihofarmacologie. Am vorbit în prima parte a emisiunii noastre, am vorbit despre Congresul Mondial care s-a ținut aici la noi și despre noua funcție pe care o are de puțină vreme domnul doctor Gabriel Mogoș. Domnul doctor, România mai conduce Forul Mondial de Oxigen-Ozonoterapie? Nu, v-am zis, eram obligați ca după 2 ani să predăm mai departe funcția
unui nou președinte care să conducă Forul Mondial. Lucrul acesta s-a întâmplat în timpul Congresului Mondial. Noi am avut șansa, sau asta a fost, să zic, partea bună, dacă putem spune așa, din nenorocirea de COVID, să ne menținem în frunte 4 ani, nu 2 ani. Iar în urma consultărilor cu colegii din World Federation, domnul dr. Tiron l-a propus pe un coleg de-al nostru, medic din Brazilia. S-a votat acest lucru și acum Brazilia conduce Forul Mondial, urmând ca peste 2 ani de aici încolo să organizeze un congres mondial la Sao Paulo sau Rio de Janeiro, asta rămâne de văzut. Cu siguranță noi vom fi prezenți la acest eveniment și nu ne rămâne decât să pregătim pentru peste 2 ani lucrări cât mai interesante cu care să putem să mergem acolo. A fost o perioadă foarte grea, perioada pandemiei. Cum ați acționat în această perioadă și dacă mai tratați în prezent pacienții post-COVID? Da, spre bucuria noastră, acum cazurile au scăzut și atunci și numărul pacienților cu sindrom post-COVID este în scădere. În pandemie am acționat direct, implicându-mă direct și știți că am încercat să fac și emisiune atunci și ne-am zbătut la nivelul societății foarte mult să încercăm să ajutăm pacienții care erau în spitale, însă ne-am lovit foarte mult de faptul că nu era un sistem implementat în spital și atunci trebuia să încheiem un acord, lucru care l-am și făcut cu Societatea Română de Anestezie și Terapie Intensivă, ca să putem în terapia intensivă să administrăm ozonul pacienților. Ne-am lovit de lipsa de aparatură. Am făcut eforturi, am vorbit cu colegii din Germania, cu fundații, să putem să accesăm un număr de aparate prin societatea de ATI și să putem să le distribuim în spitale și să încercăm să administrăm pacienților, din păcate pacienților foarte grav, oxigenul ozon. Pe urmă ne-am lovit de faptul că specialiștii în oxigen ozon lipseau. A trebuit să ne ducem personal, să facem direct la patul pacientului și să încercăm să învățăm colegii din terapie intensivă, medicii, asistenții, cum se administrează sistemic. A trebuit să ducem consumabilele, numai că problema a fost și datorită personalului care a fost din ce în ce mai obosit, care în multe spitale din țară era insuficient și a fost destul de limitată administrarea strict atunci în perioada critică. De altfel, am și intrat într-un studiu cu mai multe țări pentru a strânge toate aceste informații și a vedea ponderea și cât am putut să ajutăm pacienții critici. Cred că dacă am fi administrat în faza inițială de început, până să ajungă pacientul în terapie intensivă, cred că rezultatele ar fi fost mult mai spectaculoase. Deja, practic, pe ultima 100 de metri, când poate de multe ori pacienții intră în insuficiență de organe, este foarte greu orice ai face să poți să-i mai aduci și așa un rezultat satisfăcător. Dar în fazele de început, dacă am fi instituit acest protocol și am fi administrat, cred că am fi avut o surpriză plăcută și cred că presiunea pe secțiile de ATI nu mai era atât de mare. Dar trebuie să recunoaștem că toată lumea medicală, toate spitalele, tot sistemul medical și nu doar la noi, nu trebuie să spunem sistemul nostru e slab. Nu este un sistem extraordinar de bine pus la punct, dar trebuie să recunoaștem că la nivel mondial presiunea și modul
și rapiditatea cu care ne-a surprins această pandemie ne-au lăsat și pe noi și pe foarte mulți, inclusiv din Germania, unde este un sistem sanitar și un sistem de terapie foarte bine pus la punct, ne-au luat prin surprindere și am putut să vedem mari probleme care s-au și bâlbăieli până la urmă, în toate sensurile. La nivel mondial a fost... Unde s-a văzut extrem de important ponderea ozonului și de asta spun că dacă am fi început în faza inițială am fi avut niște rezultate surprinzătoare în sensul pozitiv, este la recuperarea pacienților post-COVID. Acolo s-a văzut foarte clar ponderea oxigen ozonului, de altfel cum am văzut și recuperarea pacienților cu afectare pulmonară importantă la oxigenul hiperbar. Și fac această paranteză pentru că foarte mulți dintre noi în perioada asta am auzit de recuperarea pacienților atât cu ozon cât și cu oxigen hiperbar. Și simt de fiecare dată nevoia să lămuresc lucrurile, să înțeleagă toată lumea încă o dată că există diferențe extrem de importante între oxigenozonoterapie și oxigenul hiperbar. Și a nu se confunda, sunt foarte mulți, mai ales după tragedia cu interpretul Mățu Stoian, care au confundat și au venit la cabinet și m-au întrebat, dar Amorica a făcut ozonoterapie? Nu. Ozonoterapia este ceva, oxigenul hiperbar este altceva. Între timp am reușit să-mi iau competența și în oxigen hiperbar și acum vă spun din punct de vedere al practicianului și din punct de vedere al unui medic care are experiență atât în oxigenozonoterapie cât am văzut și cu ce se mănâncă oxigenul hiperbar. În afară de faptul că sunt metode care se bazează pe proprietățile oxigenului, sunt două metode total diferite. Oxigenozonoterapia se administrează sub diverse metode în organism, dar sub nicio presiune sau nu intri în nicio încăpere sau capsulă sub presiune. Oxigenul hiperbar se bazează doar pe proprietățile oxigenului, nu oxigenozonului, da? Doar proprietățile oxigenului, administrat la o anumită presiune într-o capsulă hermetică în care intri însoțit și presiunea oxigenului administrat în acea capsulă determină anumite modificări, în cazul ăsta și o recuperare a țesutului pulmonar. Dar pentru că s-a făcut foarte mare confuzie și atunci s-a promovat și fiecare specialist sau nu și-a dat cu părerea, e păcat că s-a aruncat cu un nămol pe nedrept și aici nu avea absolut nicio treabă oxigenozonoterapia, pentru că în acea clinică nici măcar nu se practica. Deci ei erau o clinică de recuperare unde se făcea orice altceva și erau țintiți pe oxigenul hiperbar, dar ei nu aveau nici măcar un aparat de ozon. Deci nu aveau tangență cu ozonoterapia și astfel sper să lămuresc acest lucru și să scot ozonoterapia din toată această confuzie. Și nu este corect, vă spun acum, făcând atestatul de medicină hiperbară și de oxigen hiperbar, că s-a aruncat cu nămol și foarte mulți și-au pierdut încrederea în această terapie, care la rândul ei, în anumite patologii, are, cum este și recuperarea pacienților post-COVID, cum este și poate necroza de cap femural, care mă uitam la nivel mondial și în America Latină și în Mexic și în foarte multe țări, în Italia, civilizate, poate este printre puținele metode care are un aport extrem de important asupra recuperării pacienților cu necroză de cap femural, adică s-au văzut rezultate spectaculoase, plecând de la un caz nefericit unde
unde poate conjunctura a fost nefavorabilă și concluziile în niciun caz nu se trag la televizor, și asta numai după ce niște specialiști se duc la fața locului și analizează tot cazul și știu cu ce se mănâncă, văd patologiile asociate ale pacientului, văd tratamentele care le urma, dacă a respectat sau nu tratamentul, inclusiv și cei de acolo dacă au respectat, bineînțeles, protocoalele. Abia apoi poți să tragi o concluzie, repede, către o comisie de specialiști în acest sens, dacă s-a greșit, dacă nu s-a greșit, dacă avea indicație de oxigen hiperbar, dacă nu avea, și abia pe urmă trăgeam niște concluzii. Nu, noi la o zi, două după ce s-a întâmplat treaba asta, gata, am pus pe tavă și verdictul și tot, e proastă medicina hiperbară, nu trebuia făcută. Nu, totuși trebuie să recunoaștem că românilor le place foarte mult atât bârfa, dar mai ales senzaționalul. Da, senzațional. Da, dar din păcate, de multe ori dăm așa cu nămol în lucruri care pentru unii pacienți sunt esențiale sau ne ajută foarte mult sau pot avea o pondere extrem de importantă asupra sănătății, în sensul pozitiv. Oriunde se poate greși, oriunde pot să apară erori, oriunde, până la urmă, cum să zic, medicina presupune, printre altele, și nu poți să ai doar pacienți vindecați, oricât ți-ai dori, pentru că nu totul depinde de tine. Plus că acest virus era ceva nou pentru toată lumea. Și nu doar acest virus, acolo erau mai multe patologii asociate, dar până la urmă, medicina în sine te pune și în fața unor drame care încă o dată nu depind de tine. Suntem oameni. De multe ori dai tot ce poți. De multe ori poate ați văzut, medici care stau câte 20 de ore în sala de operație. În final îți moare pacientul. Asta nu înseamnă că e o dezamăgire enormă. E o muncă care s-a dus așa pe apa sâmbetei. Dar nu depinde doar de noi. Noi facem tot ce putem și de multe ori cu tot sufletul. Și cu toate astea ai dezamăgirea la final ca lucrurile să meargă prost. Trebuie să înțelegem aceste lucruri în tot ce înseamnă medicină s-au întâmplat și se vor întâmpla, și să nu ne repezim doar în goana după senzațional, să lovim un medic, să lovim o terapie, să lovim în tot sistemul sanitar, să denigrăm tot doar pentru a face o audiență, a face niște bani sau a lovi cineva anume. În urma infecției cu noul coronavirus s-a observat că unii pacienți au rămas cu sechele. Ne puteți spune care ar fi acestea? Adică din ce știți dumneavoastră? Sau domnul profesor să spună și am completat eu cu sindromul post-COVID. Vă spuneam că este îmbucurător faptul că din ce în ce mai puțini pacienți post-COVID se prezintă în cabinet, că a scăzut agresivitatea virusului și de asta am putut și noi să ne relaxăm și să ne vedem până la urmă, să avem o viață normală, cum ne învățasem cu ea până în 2019 și bineînțeles, prin administrarea oxigenozonului și prin tot ce facem noi la clinică și nu numai, și laser de joasă frecvență și plasmă, am ajutat și ajutăm în continuare. Ce cred că am observat cu toți, și aici mă poate completa domnul profesor, este că de-abia de aici încolo vom vedea bombele cu ceas pe care acest COVID le-a lăsat în organismul nostru, pentru că am văzut tot felul de manifestări, atât legate de psihiatrie, cât și neurologice, cât și cardiovasculare, cât și reumatice, și sunt convins că avem de aici încolo foarte multe lucruri de lămurit, foarte multe lucruri de tratat, foarte multe lucrări de făcut în acest sens. De altfel, au fost prezentate foarte frumoase lucrări legate de COVID-19 și în cadrul Congresului Mondial.
vedem din ce în ce, și asta mă sperie, din ce în ce mai multe morți subite sau inexplicabile sau, nu știu, poate găsim de multe ori doar pentru noi o explicație așa, a murit ăla de tânăr, s-a drogat. Tinerii, mai ales în America și așa, se droghează de mult timp, dar nu mureau pe capete în halul ăsta. Acum vedem cu alți ori pentru că sunt mult mai aproape de noi. Da? Am văzut numai târziu de acum câteva zile acel rapper, 37 de ani, care a murit subit. Am văzut pe urmă un judokan, un campion. Deci un om care presupune că are o viață extrem de organizată și de riguroasă când ești sportiv de performanță, 35 de ani. Da? Și multe exemple din spate. De asta vă spun, este clar că de-abia de aici încolo, pe o perioadă poate de cel puțin 10 ani, o să vedem și o să ne răspundem la niște întrebări asupra greșelilor care s-au făcut, asupra modificărilor pe care acest nou virus le-a adus și a surprins toată omenirea și, bineînțeles, modificări la nivel celular, la nivel neuronal pe care le aduce și le-a adus, și îl las și pe domnul profesor să ne spună punctul dânsului de vedere. Eu o să încep mai de pe o poziție istorică, ca să zic așa. Hai să ne aducem aminte puțin de tuberculoză. Tuberculoza făcea ravagii. Între cele două războaie mondiale, tratamentul de elecție era cura de altitudine. Toate marile sanatorii erau la altitudine. Davosul, etc., la noi. Chiar în educația, să spunem noi, obișnuită a familiilor, se recomanda pentru copii să facă o cură heliomarină urmată de o cură de altitudine. La cura de altitudine respectivă se obținea de fapt acea asociere pozitivă între ozon și oxigen. Iar cei care apucau să facă o cură din asta în străinătate, la altitudine, scăpau de o consecință disfuncțională a tuberculozei, care scădea enorm capacitatea respiratorie și calitatea vieții pacienților, acea fibroză pulmonară. Nu se mai producea fibroza pulmonară, deci rezista în timp mai mult. De asemenea, ozonul de sine erau lămpi de ozon, care se foloseau în cabinetele medicale pentru dezinfectare. Deci el are o acțiune bactericidă, virusocidă, are, o serie întreagă de calități din acestea excepționale, care în etapa respectivă erau o armă, să spunem noi, utilizată. Deci, iată, ozonul reprezintă oxigenoterapia reprezintă o variantă deja cunoscută, să spunem noi, de lumea medicală, să spunem a priori sau, dacă vreți, neconștientizând de efectul benefic pe care îl avea în sine, pentru că acum să fie condensat în aceste procedee pe care le realizează specialiștii în oxigenozonoterapie. Din punct de vedere al COVID-ului, trebuie să reamintesc că organismul uman are foarte multe mecanisme patogene care pot sta în stand-by. Mecanismele proinflamatorii, o infecție de focar, să spunem, o dantură proastă, cu o infecție mobilizează întreaga alarma aparatului inflamator. Să ai o patologie de tip dyscrasic sanguin, adică să ai o modificare de pattern, să spunem noi, a formulei leucocitare sau a formulei trombocitare sau a formulei hematiilor. Da, de asemenea, factorii endovasculari sunt și ei dependenți de așa numiți factori de protecție a endoteliului, factorii endoteliali, disfuncția endotelială.
Tocmai asta este elementul esențial, pentru că acest COVID, acest virus, pentru prima dată activa de la sine, deci el independent, făcea aceleași sisteme de atac asupra organismului, activând și inflamația, și factorii disfuncționali de tip endotelial, și citochinele și furtuna citocinică pe care sigur ați auzit-o, nu? Da. Care se suma în mod sinergic cu vulnerabilitățile pe care le avea individul. Motiv pentru care de cele mai multe ori era exploziv. Gabi a zis foarte bine, adică dacă am fi folosit de la început oxigenoterapia la primele faze ale bolii, probabil că reușeam să calmăm cel puțin elementele care le avea a priori comun, le avea acea ștampilă, să spun, de vulnerabilitate pe care o avea, și probabil ar fi fost rezultatele mult mai bune. Din punctul meu de vedere, s-au reușit prin această pandemie un lucru care pe mine m-a tulburat, să zic așa, în dimensiunea existențială, umană, perspectivă, așa numită autizare. Dacă vă aduceți aminte, în manualele de sociologie al lui Durkheim, la un moment dat se spunea că în secolele când vor avansa tehnologiile, omul se va autiza, adică va pierde contactul cu lumea reală. Ori perioadele de lockdown, acele izolări, acele învățământ la distanță, conferințe la distanță, s-a pierdut contactul, s-a pierdut comunicarea, s-a disconectivizat relația umană firească. Ceea ce a creat noi pattern de comportament. Au crescut comportamentele de tip agresiv, violența de toate felurile, comportamentele autoagresive, un riscul de comportament suicidar este din ce în ce mai prezent, dar a adus și ceea ce spuneam al rău, că rădăcina oricărui rău pleacă de la anxietate. Și atunci anxietatea a crescut enorm față de asistența medicală. Adică oamenii au început să se ferească, nu mai merg la medic, nu întârzie, se autotratează. Sunt niște modificări de tip medico-social, dacă vreți. Din punct de vedere strict profesional, se împart în două mari categorii. Sechele post-COVID, unde se leagă toate lucrurile legate de disfuncția respiratorie, disfuncția cardiacă, deci plămânul și inima, și long COVID-ul, care are 58 de sindroame recunoscute în momentul actual, da? Dintre care cele mai desperiat sunt activările unor potențiale boli care stăteau latente în organismul nostru. Adică să ne imaginăm că noi sunt stare de sănătate, nu este o stare de sănătate absolută pentru toate milioanele de celule care ne formează nou organism. Și există în rândul lor și celule care funcționează aberant, care pot să ia, dar organismul e atât de isteț, atât de bine pregătit, încât reușește să le evacueze. Dacă le zgândești, dacă le chinuiești, poți să ajungi la o boală malignă sau la o altă afecțiune. În schimb, COVID-ul asta a făcut, a precipitat, a scurtat timpul, evoluția normală, prin sumarea convergentă a unor factori de risc care au apărut cu această boală. A crescut riscul depresii, a crescut riscul anxietății, a crescut riscul consumului de alcool, a crescut riscul deteriorării cognitive, a crescut riscul apariției unor boli de tip neurodegenerativ, foarte mult. Și nu știm ce se va întâmpla în continuare. Nu știm ce se va întâmpla în continuare, pentru că datele sunt încurcate de un lucru, formele inaparente de boală. Cum reacționează formele inaparente de boală? Deci nu putem să știm cât populația a avut contact cu virusul, câtă reală. Noi știm numai cazurile din spital. Toate medicamentele noastre acționează pe mecanisme de tip biochimic, pe tip sinaptic, adică conexiunea între doi neuroni se realizează prin mecanisme chimice.
Dar există în organism și așa numitele legături non-chimice sau legături de la celulă la celulă. Acestea se numesc gap junction sau twig junction, care sunt legate de endovascular. Sunt două celule. La sistemul endovascular, în momentul în care această lipitură între endoteliu și exteriorul vasului este agravată de factorii proinflamatori și se strecoare și factorul viral care mai umflă puțin chestia asta, perturbă și circulația trombocitară și creează un risc imens, un risc trombotic imens. Din cauza asta, anticoagulantele au devenit obligatorii în formele severe, medii sau în formele chiar ușoare la persoanele care aveau predispoziții. Mi-este foarte mare teamă că sindroamele astea de moarte subită sunt de fapt factori de activare endotelială care nu știm de unde vin, ce condiții sunt și care pun într-o stare de alert. Adică, cel puțin, mă gândesc că la toată povestea asta dramatică nu ajunge decât la ceea ce e mai rău, din punctul meu de vedere, ca psihiatru, și anume la starea depresivă. Depresia înseamnă, pe lângă toți factorii emoționali pe care îi implicăm, există și factorii cognitivi care sunt afectați, și în special forța decizională. Forța decizională scade foarte mult de a lua o hotărâre capitală pentru un sistem economic. Scade foarte mult forța decizională și incertitudinea pentru a lua o hotărâre personală pentru ceea ce vrei să faci în viitor. Apare acea nehotărâre care nu face altceva decât să te îndepărteze de realitate, să te autizeze, să vedem că din ce în ce suntem mai puțin ca și grup de prieteni, sau ne vedem din ce în ce mai puțin. Din fericire, deocamdată, totuși, uitați, congresele, am putut să le desfășurăm clasic face-to-face și am scăpat de chestia asta. Dar, cum plastic a spus Gabi, COVID-ul, pe lângă toate necazurile care ne-a adus, ne-a mai lăsat și niște bombițe cu ceas, care nu știm încotro vor lua și cum vor acționa. Noi sperăm ca prin cercetările pe care le vom face, și asta ne permite biobaza foarte bună a UMF-ului, adică experimentele trebuie să fie făcute, vom putea să descifrăm la un moment dat când, unde și cum acționează acești factori de risc și să putem să luăm, să spunem, în considerare măsurile de profilaxie primare, adică să putem să le atenuăm. Așa cum, revenind la povestea cu tuberculoza, ozonoterapia făcută corect post-COVID, oxigenoterapia va scădea foarte mult riscul de fibroză pulmonară. Aia sunt sigur. Nu va mai exista fenomen de fibroză pulmonară. Sau va fi mult diminuat, ca să mă exprim. Asta voiam să și întreb, dacă tratamentul de ozonoterapie este considerat acum una dintre cele mai eficiente terapii pentru eliminarea... Ajuvant cu restul terapiilor, ozonoterapia poate reprezenta o speranță, pentru că disfuncția asta ventilatorie, nu știu dacă ați trecut prin COVID sau nu vă întreb, dar știu că atunci când eu am trecut prin COVID și știu că era obsesia aia să stau cu pulsoximetru. Toată ziua mă vedeam. Da. Când era sub cât e, cum e, adică obsesia monitorizării. Da. La fel se întâmplă și acum. Poți să ai o încărcare cu oxigen relativ bună, dar plămânul își pierde elasticitatea. Plămânul este să spunem, un burete. Un burete elastic. În momentul în care el devine fibros, apar necazurile. Ori, dacă ne gândim la ceea ce spunea prin cura de altitudine pe timpul tuberculozei, putem să devenim optimiști. Acum, la sfârșitul emisiunii, aș vrea să vă rog pe fiecare în parte să îmi spuneți ce le transmiteți pacienților și colegilor dumneavoastră.
Pacienților le transmit să aibă încredere, să nu ezite să apeleze la oxigenozon, să nu mai confunde niciodată oxigenul hiperbar cu oxigenozonoterapia, pentru că este o șansă pe care o au și îi ajută foarte mult, am zis, pentru combaterea efectelor adverse pe care tratamentul clasic îl poate da. Este un tratament până la urmă care vine cu infime efecte adverse, are o singură contraindicație absolută și anume deficitul 2-glucoză-6-fosfat de hidrogenază și contraindicațiile sunt doar la gravide și la pacienții cu hipertiroidism decompensat. Le transmit totodată colegilor să aibă, să zic așa, răbdarea necesară și să vadă măcar efectele pe care ozonul le-a avut și le are asupra pacienților și să încerce, pentru că încă o dată le spun fără ezitare, își pot ușura foarte mult viața, atât ca medic, în anumite patologii, bineînțeles, cât și pot să ajute foarte mult pacienții dânșilor. Mă adresez și mulțumesc pe această cale încă o dată conducerii Universității de Medicină și Farmacie din Craiova pentru faptul că ne susțin și sperăm cât mai repede posibil să realizăm acest atestat la Craiova. Ar fi nemaipomenit atât pentru universitate, cât și pentru mine ca președinte, cât și pentru societate. Și le adresez colegilor mei din societate mulțumirile pentru propunere, pentru voturi, pentru faptul că am rămas uniți și îi asigur de tot sprijinul meu și cred că împreună vom face lucruri minunate. Domnul profesor Marinescu? Eu o să punctez pe acea dimensiune cu nuanță filozofică, adică ființa umană este unică și irepetabilă. Deci să nu uităm că medicina trebuie personalizată, trebuie individualizat fiecare pacient în parte, cu bunele și relele lui, trebuie să ai un inventar corect al vulnerabilităților fiecărui individ în fața ta, plecând de la vulnerabilitățile psihologice până la cele emoționale sau sociale, că trebuie să individualizăm orice decizie terapeutică și să nu uităm un singur lucru, că cel mai solemn moment în activitatea medicală este prescripția diagnostică și prescripția medicală după diagnosticul pe care l-ai pus. De ce? Pentru că, mă rog, sunt de modă veche și n-am constatat până în prezent niciun protocol personalizat. Fiecare om ar trebui să vină cu protocolul lui, ca să zic așa. Deci utilizarea, cum să spun, scolastică, rigidă a protocoalelor, fără să ții cont de vulnerabilitățile persoanei respective și să încerci să adaptezi, să personalizezi fiecare protocol în funcție de ce pacient ai, rezultatele vor fi întotdeauna, cum să spun, umbrite de riscuri. Iar celălalt mesaj este că această diversificare a posibilităților explicative ale patogeniei unor, aproape tuturor grupurilor de afecțiuni severe și în cancer, să spunem, sunt progrese extraordinare din punctul ăsta de vedere. Nu mai poți să mai cuprinzi de unul singur întreaga tematică a specialității tale, ci întotdeauna ai nevoie de sprijinul colegilor. Deci munca în echipă, munca multidisciplinară, perspectiva asta interdisciplinară care trebuie să fie, comunicarea între noi, adică este dătătoare și de siguranță pentru fiecare dintre noi, cei care suntem profesioniști în sănătate, dar și pentru pacient și în același timp deschide căi noi de
și perspective noi de cercetare sau de interpretare a anumitor cazuri care sunt dubioase, cum este acest long COVID. Doamnelor și domnilor, aici se încheie emisiunea noastră. Vreau să le mulțumesc invitațiilor mei încă o dată pentru că au fost prezenți în această emisiune și și-au făcut timp să fie aici lângă noi. Vreau să vă mulțumesc și dumneavoastră celor de acasă că ne-ați fost alături în această seară. Noi mulțumim că au fost alături de noi. Până data viitoare, alegeți sănătatea. La revedere!